Și uite cum vorbeam eu la telefon cu un client dificil, să-i zicem. 30 de minute. După aia mă uit la telefon, glicemia urcase până sus de tot, la pragul de roșu. Și nu mâncasem nimic, ba chiar mi-era foame. Și uite cum am aflat eu că stresul risca să mă bage în diabet. La propriu. Și nu știam asta până să nu port chestia asta. Mă lași să te înțep? Hai, înțep. Uite, cu martori. Cu toată lumea aici. Să se vadă. Să nu zică după aia că de ce l-am înțepat aiurea. Ce ai emoții? Nu sunt doctor. Bine, pot să fac oricine. Așa, ăsta e senzorul. Da. Tu scoate telefonul și îți instalezi aplicația asta, Dexcom One Plus. L-am scos din cutie, ăsta e aplicatorul. Aici am niște plasturi. Asta este sigilat, da? Deci e sigilat ca la doctor, da? Aici e sigilat. Așa, se desigiază. Pentru că aici este un ac mic. Păi și ăla stă constant la mine în mână? Da. Stă în lichidul interstițial. Adică? În grăsime. Bine. Nu îl simți. Dacă zici tu. Am purtat de mai multe ori. Hai să mă gândesc. Dorm pe stânga, deci pe stânga exclus. Doar pe stânga? Da, și eu dorm pe stânga. Și? Nu-l simți. Unde ți-l pun eu, nu o să te doară. Bine. Și nu o să-l simți. Ai Ridică mâneca. Pe unde l-ai pus tu de obicei? Uite aici, că se și vede. Tocmai ce l-am schimbat, că mă pregătesc de următorul pentru... Și dacă stau așa și stau așa cu mâna... N-ai nicio problemă, îți promit eu. Dacă nu ți-l pun pe burtă. Dacă nu, pe burtă nu-mi place. Deci poți să-l pui pe mână. Cred că ai multă grăsime, într-adevăr. Poți să-l pui aici pe burtă sau poți să-l pui... Sub fesier. Da, sub fesier. Da. Hai că merge. Bine, hai. Uite că a reușit. Trebuie să împingi pe aplicator. Cum ai apăsat? Trebuie să împingi, să apeși pe el cu totul și după aia apeși butonul. Pentru că el se dezamorsează când apeși pe el. Perfect. Na, am mai învățat ceva. La mine a mers altfel. Deci arată un pic mâna. Simți ceva? Da, m-a înțepat normal. Te-a înțepat un pic, nu? Da. Dăm așa un pic cu degetul cât să apăsăm plasturile. Acum ar putea să rămână așa. Ideea care este că adezivul ăsta este suficient de puternic încât nu se desprinde de aici și mai există acest plasturez suplimentar ca să nu plece de acolo. De care nu e neapărat nevoie, dar dacă ești mai activ așa din fire, ia uite, ți-l fixez. Și acum dăm așa. Gata. O să și uiți că e acolo. Băi, asta e și ideea să uit, nu? La mine merge din prima. Salutare tuturor și bine v-am regăsit așadar. Săptămâna trecută am vorbit aici despre cum mi-am schimbat viața, nu în 30 de zile, mie mi-a luat 5 ani. Și am promis că o să fac un episod dedicat senzorului de glicemie. Pentru că e cel mai puternic dispozitiv pe care l-am testat vreodată. Mai puternic decât laptopurile și nebuniile care au stat pe masa asta. Și astăzi o să-i facem un pic de deep dive. Tot ce trebuie să știi, cum funcționează, cât costă, ce am aflat eu purtându-l și de ce probabil ai și tu nevoie de unul. Chiar dacă nu ai diabet. Nici eu nu am. Ok, dar de ce să-ți măsori glicemia dacă nu ai diabet? Păi, hai să-ți răspund direct la întrebarea asta, pentru că toată lumea m-a întrebat de jur împrejur. De ce, George, tu nu ești diabetic? De ce te înțepi? De ce te torturezi cu o chestie de genul ăsta pe mână? Pentru că nu vreau să devin diabetic, nu pentru că vreau să devin cyborg. Ăsta este răspunsul scurt. Și pentru că amicul meu, Andrei Pitiș, antreprenorul la român genial pe care l-am avut acum ceva timp la podcast, deja de 2 ori, în episodul 217 în IGDLCC, mi-a povestit prima dată despre chestia asta, despre cum își monitorizează el glicemia fără să fie diabetic. Și ce șocat a fost după ce a fost la fast food. A vrut să vadă la ce face spike-uri. Și am rămas cu informația asta în cap, cel puțin un an de zile, până când m-am hotărât să încerc și eu. Ai mâncat aseară pe la cât? Pe la 10? Cred că 9. 9, 8 jumate. Deci pe la 9 am mâncat și după aia uite cum i-am făcut spike. 2 spike-uri. Ai luat și desert? Nu. Asta zic, adică... Cu 2 spike-uri? Da, asta pentru că și adică asta e peste noapte. Pentru că hormonul insulina, care e în echilibru cu alți hormoni, s-a dat peste cap, pur și simplu, știi? Fantastic. De la o masă... Deci de la făină înseamnă, nu? Că făina este carb și carbul ăla se transformă foarte repede în zahăr. De la făină aia, da. Deci tu crezi că mănânci pui de la KFC, dar de fapt bagi și zahăr, fără să-ți dai seama? Da, cu siguranță. Orice șnițel e la fel. Adică... Auzi, ai mâncat numai carne sau ai mâncat și cartofi lângă? Aici doar carne.
Acum, adevărul e un pic mai larg, dar uite că citesc direct. Insulinorezistența începe cu 13 până la 15 ani înainte ca glicemia să se modifice vizibil. Asta o spune, spre exemplu, doctorul Casey Means, care este medic format la Stanford și este cofondatoarea companiei americane Levels. Ce înseamnă asta? Când medicul român îți spune că ai prediabet, corpul tău funcționează deja cu probleme de cel puțin 14 ani, tu doar nu știai, ca mine. Eu nu vreau să aflu însă peste încă niște ani de aici înainte că am făcut diabet. Eu vreau să știu acum. Și mai e o cifră care pe mine m-a surprins. 88% dintre americani, acolo unde se fac mai multe statistici, au cel puțin un biomarker care arată disfuncție metabolică. Eu cred că în România cifra e mai mare. De ce? Am vorbit data trecută. Noi suntem numărul 1 în Europa la obezitate. Și aproape 40% din populația de la noi e obeză cu acte în regulă. Am fost și eu acolo. Uite ce se întâmplă, spre exemplu, în țara noastră. 2024, de acolo am datele, 1.485.000 de români erau în evidență medicală cu diagnostic de diabet. 114.000 de cazuri noi într-un an. Într-un singur an. Sunt date oficiale de la Institutul Național de Sănătate Publică. Numai că numerele astea sunt doar partea vizibilă. Federația Internațională de Diabet estimează că în România sunt aproape 1.300.000 de adulți cu diabet de tip 2. Iar Societatea Română de Diabet spune ceva care mie mi se pare și mai grav. Doar 6,46% din populație e diagnosticată oficial. Estimarea reală 11,6%, adică jumătate dintre românii cu diabet nu știu că au. La nivel global e și mai rău. 589 de milioane de adulți cu diabet. Unul din 9 oameni de pe planetă are diabet. 252 de milioane nu au încă un diagnostic. Și acum, ce este un CGM și cum funcționează? Hai să-ți explic ce este aparatul ăsta, CGM. CGM vine de la Continuous Glucose Monitor. În română, monitor continuu de glucoză. E un senzor mic, cât 2 monede de 50 de bani, chiar mai mic, puse unul peste altul. Se aplică pe braț, pe burtă sau pe picior la anumite persoane cu un aplicator. Apeși pe un buton și gata. Uite, cam așa. Vezi acum? Sub piele intră practic un fir foarte subțire, atât de subțire încât nu-l simți. Eu aproape că nu l-am simțit la prima aplicare, doar o mică înțepătură. Însă firul ăla este important pentru că el măsoară glucoza nu în sânge direct, ci în lichidul interstițial, adică lichidul dintre celule, care reflectă glicemia din sânge cu o întârziere de 5 minute la aparatul ăsta. Apoi, senzorul, după ce se încălzește, trimite valoarea pe Bluetooth, pe telefon, la fiecare 5 minute. Poate să o facă și pe un astfel de senzor dacă nu vrei să folosești aplicația de telefon mobil pe care îl pui pe masă. O să-l testăm și pe el. Practic, ai 288 de citiri pe zi. 2117 pe săptămână, mai mult decât toate testele cu înțepătură pe care le-ai putea face în viața asta. De aceea mi se pare atât de valoros, pentru că înainte chiar am mai testat aici din alea de te înțepai în mână. Și acum vine întrebarea logică. Dacă e așa de bun, de ce nu-l folosește toată lumea? 2 motive. 1. Tehnologia a fost 10 ani aprobată doar pentru diabetici, plus că era scumpă. Toată industria asta este foarte scumpă. Când au apărut chestiile astea, erau sute de dolari pe lună. Cine să-și permită fără rețetă, fără decontare? Numai că chestia asta s-a mai schimbat. În 2024 s-a lansat în state primul senzor over-the-counter. Ce înseamnă asta? Că poți să-l cumperi de la raft fără rețetă neapărat. 49 de dolari era acolo pentru oricine. Motivul numărul 2. Sistemul medical clasic spune că nu ai nevoie. Doctorul tău să zică chestia asta cel mai probabil. Dacă glicemia ta e sub 100 dimineața, ești sănătos. Numai că generația asta nouă de medici, specializați mai ales pe longevitate, contestă chestia asta. Citez. Persoana A și persoana B pot avea aceeași glicemie de dimineață, dar persoana B poate fi mult mai înaintată pe spectrul rezistenței la insulină.
Pentru că pancreasul acestei persoane produce de 40 de ori mai multă insulină ca să țină glicemia la 85. Adică 2 persoane cu același rezultat la analiză. Una e sănătoasă, cealaltă poate fi bombă cu ceas. Și nu știi care e care decât dacă măsori variabilitatea. Adică dacă măsori foarte mult ca să ai un grafic. Și o măsori doar cu un CGM sau cu multe înțepături din alea mână și stai și le scrii sau le notezi undeva. Și acum, în sfârșit, de ceva timp, mai ales în ultimii 2 ani, pe piața românească avem opțiuni reale. Eu am testat asta de la Dexcom One Plus, e cel pe care îl port și eu, îl port cam o dată de 2 ori pe an, de vreo 2-3 ani încoace. Senzorul ăsta are o durată de viață de 10 zile plus încă 12 ore de grație ca să treci la următorul senzor. Dar are precizie clinică. Ce înseamnă asta? Că se abate foarte puțin de la o valoare reală obținută prin înțepătură. Și, încă o dată, se poate aplica în 3 locuri pe corp, pe burtă, pe braț, pe partea de sus a feselor și costă 855 de lei pe lună pentru 3 senzori ca să ai 30 de zile de monitorizare continuă. Eu cred că și o sesiune de 10 zile te poate lămuri suficient dacă vrei doar, un status de sănătate. Eu așa am procedat, ți-am zis, în ultimii 3 ani. Așa le-am descoperit. Dar mare atenție! Ai decontare CNAS în România doar pentru diabet de tip 1. Dacă nu ai diabet, plătești integral, dar dacă ai, se decontează. Ca să recapitulăm așadar cum se pune, da? Îl despachetezi, aplicatorul vine preîncărcat cu senzorul înăuntru. Cureți pielea cu alcool, aștepți să se usuce, asta este destul de important că dacă pui senzorul pe piele umedă, nu se lipește. Pui aplicatorul pe braț, apeși butonul, pac, s-a aplicat. Acum, în realitate, nu am simțit durere, dar am simțit o mică înțepătură. După care uiți că e acolo. Nu mai simți nici măcar disconfort, nici sângerare, nici nimic. Dar să nu tragi de el și să nu-l lovești. De-aia e bine, eu prefer să-l pun aici. După aceea, deschizi aplicația, scanezi codul de pe senzor cu telefonul și trebuie să aștepți până la 30 de minute. Asta e perioada de încălzire, ca senzorul să înceapă să măsoare corect. Și de aici încolo, la fiecare 5 minute poți să uiți pe telefon toată ziua, toată noaptea și să-ți vezi glicemia. Și, încă o dată, eu l-am purtat în sesiuni destul de lungi în ultima perioadă, l-am schimbat după primele 10 zile, dar în testele mele, deși pe cutie zice că este IP58, eu l-am dus și la piscină și l-am luat chiar și în saună. Acum, problema e la apă fierbinte de peste 45 de grade, dacă vrei să faci jacuzzi foarte mult. Acolo e mai bine să pui un plasture peste, cel puțin așa zice producătorul, eu n-am avut problema asta. Bun, până când intrăm mai pe detalii, hai să vedem lucruri pe care le-am aflat eu din purtare, dar o să-ți aduc aici și o invitată specială care să ne spună despre experiența ei. Eu, pe baza acestor experiențe, mi-am cam schimbat un pic și stilul de viață. Uite ce am aflat și, încă o dată, nu prea îți spune nimeni. Mie nu zahărul îmi crește glicemia, ci stresul, mai mult decât orice mâncare. Dacă vorbesc o oră la telefon cu un client dificil, glicemia urcă cel puțin 30 de unități fără să fi mâncat înainte. Particip la o conferință, cu 500 de oameni, glicemia urcă iarăși 40 de unități. Doar din contextul social. E un pic de anxietate de expunere. Casey Means explică chestia asta. Citez. Hormonii de stres, cortizolul și adrenalina îi spun ficatului să elibereze glucoza stocată ca glicogen, ca mușchii să aibă energie pentru fugă sau luptă. Numai că tu nu fugi nicăieri. Tu stai pe scaun, stai în picioare, iar zahărul rămâne în sânge. Asta înseamnă că meditația, somnul, plimbarea nu sunt opționale. Sunt parte de protocolul antidiabet, ca să scoți încă o dată zahărul din sânge. Lecția 2. Indicele glicemic al alimentelor e o mare păcăleală. Indicele ăla e un număr mediu pentru o populație medie, dar sunt șanse mici ca tu să fii fix pe medie. La mine, spre exemplu, orezul mă urcă mai mult decât aproape orice. Da, ai auzit bine. Chiar și orezul brun. Pâinea albă urcă mai mult chiar decât bananele coapte. Iaurtul grecesc însă niciun spike. Dar smoothie-ul de portocale? Am văzut și 180-200. De-aia eu nu mai beau sucuri de fructe de ani de zile și la fructe iarăși încerc să am măsură, că altă dată mă urcam în cireș și nu mă mai dădeam jos de acolo decât cu burta plină. Spre exemplu, mămăliga, despre care credeam că e mâncare așa cu minte, pe dietă, la mine urcă glicemia mai tare decât pâinea.
Sau cartofii prăjiți sunt dezastru. Cartofii fierți însă sunt mult mai blânzi cu glicemia. Nu știu dacă vrei, apropo, voi mâncați pe acasă mămăligă cu lapte? Ăla e un atac total. Pentru că dacă topești carbohidrați într-un lichid, se absorb și mai repede. Am învățat o fel de chestii. Dar sarmalele, surprinzător de blânde pe glicemie. De ce? Pentru că au varza care încetinește absorția, că varza are fibre. Și mai e și ceva grăsime pe acolo, pentru că grăsimile ajută. Da, grăsimile ajută. Dar fructele uscate, curmale, smochine, stafide, alea sunt bombe glicemice și ele, la fel ca o ciocolată sau o napolitană din supermarket, numai că nouă ni se spune că sunt sănătoase, că sunt din natură. Da, dar mănânci doar 2, 3, 4 bucățele. Singura cale să afli însă ce-ți merge ție bine personal este însă să măsori. Și de aceea senzorul costă cât costă. Dar o să-ți dea o hartă personală a corpului tău. Ai ocazie bună să testezi mâncăruri de dragul științei. Cum altfel? Cum am făcut și eu. Ultima dată când am mai mâncat crispy. Nu toată lumea poate ca Vlad. Lecția 3. Combinațiile schimbă tot. Ca în viață. Uite, spre exemplu, dacă mănânc o farfurie de paste, glicemia urcă la 180. Vă spuneam, total dezastru. Am lăsat-o mult mai mare cu pastele, deși îmi plăceau foarte tare. Aceleași paste însă, dar cu o salată de legume înainte și o lingură de oțet de mere amestecat acolo, maxim 140 la aceleași paste, după care revine mult mai repede. Ordinea contează. Fibre întâi, proteine după, carbohidrați un pic la final. Asta o spun și medicii și specialiștii. Eu am pe lor acasă să-mi spună chestiile astea, dar tu poți să o urmărești însă pe net pe Glucose Goddess Jessie Inchospe. Chestiile alea se cam confirmă din ce spune fata asta. Apoi vine lecția 4. Plimbarea de 20 de minute de după masă e medicament. Serios, chiar e medicament. Glicemia care urca la 170 dacă stăteam pe scaun, urcă doar la 120 sau chiar stă sub 100 de multe ori dacă mă plimb. Aceeași mâncare, aceeași cantitate, doar o plimbare în plus. De-aia eu ies pe afară după cină. Zero spike-uri de când ies pe afară după cină. De-aia îmi place mai ales primăvara, vara și toamna când pot să ies din casă. Și ar mai fi o chestie. Mușchii contractați, că ăsta e unul din motivele pentru care vedeți că mă duc așa de mult la sală, iau glucoza din sânge fără să aibă nevoie de insulină. Adică pancreasul tău poate să și respire. Tu reduci insulina care circulă prin sistem și asta înseamnă, pe termen lung, mai puțin risc de diabet. E o discuție lungă aici, o las pentru un diabetolog, eu vă spun doar varianta condensată. Mai am puține chestii teoretice însă pe care vreau să ți le zic. Că am mai vorbit și în episodul trecut. Lecția 5 pentru mine este somn. Somnul prost mie îmi distruge glicemia toată ziua următoare. Dacă dorm doar 5-6 ore în loc de 8, a doua zi, chiar și mâncarea normală mă urcă mai sus, la fiecare masă pe glicemie, pentru toată ziua. Și am aflat de ce de la Matthew Walker, profesorul ăla de la Berkeley. El are o cifră, fii atent, că îl citez. El zice așa că lipsa moderată de somn, timp de o săptămână, dezechilibrează glicemia atât de mult încât poți fi clasificat prediabetic. Doar din somn. Adică dacă te culci 3 nopți la rând prea târziu și ești deja la marginea diabetului. Din nou, uite cât de important este somnul în relație cu diabetul. Și acum informația cea mai importantă. Bun, avem datele. Ce facem cu ele? Păi eu am făcut niște schimbări. 1. Am eliminat aproape complet orezul, pastele albe și pâine albă din mesele de seară. Le mai mănânc pe la prânz, dar în cantități mai mici. Îmi plac prea mult. Pentru că glicemia ridicată noaptea mie îmi strica somnul, pe care, după cum ai văzut, îl tratez ca pe 90% din sistemul meu, din protocolul meu. Am vorbit despre chestia asta în episodul anterior. 2. Mănânc fibre cât pot de des, mai ales înainte de carbohidrați, cum am zis, salate cu ulei și oțet. Abia după aia vine proteina și abia după aia carbohidrații, că I love carbo. 3. Bagă niște sute de pași după masă, eu asta fac. Aceste 3 schimbări nu mi s-au părut chiar așa de complicate, dar a durat până mi le-am însușit. Și nu mă costă nimic. Efectiv. Dar mi-au scăzut media pe glicemie, nu o să mă crezi, dar cu 70 de unități. O să-ți arăt niște grafice de acum 2 ani raportat la cele de astăzi. De la o medie prediabetică la una destul de bună, aș putea spune optimă. Întrebarea cu care închei. Cine ar trebui să poarte însă un astfel de CGM? Părerea mea.
după ceva timp în care am tot purtat, dacă ai peste 40 de ani și nu ai purtat niciodată, eu cred că măcar o lună, măcar 10 zile, o dată măcar, ca să-ți faci o hartă. Dacă ai însă un istoric familial de diabet, dacă ai pe cineva în familie care are, absolut. Cu cât afli mai devreme, cu atât poți reversa diabetul cu un diabetolog bun. Dacă ești într-o industrie cu stres mare, antreprenor, manager, jurnalist, sportiv de performanță, da, sportivii sunt foarte expuși, la fel, merită să măsori. Dacă ești ușor supraponderal, dacă ai dureri de cap dimineața sau dacă obosești inexplicabil după mese, e momentul să afli adevărul. Cine nu are însă nevoie de așa ceva? Păi cineva care deja mănâncă perfect, doarme 8 ore, are analizele de sânge impecabile și se simte fresh ca la 20 de ani. Felicitări, tu n-ai nevoie. Dacă existi, am vrea să te cunoaștem. Bun. Merită investiția? Păi să facem matematica. Da, ziceam 300 de lei pentru 10 zile sau 855 de lei pentru o lună. Sunt bani mulți, dar eu îi calculez ca pe o investiție. O lună de monitorizare, ziceam harta asta personală a corpului meu. Așa am făcut. Cu valori la 5 minute, pentru că, încă o dată, ce înveți, cred eu, într-o lună, rămâne cu tine toată viața. Plus, costul tratamentului pentru diabet tip 2 începe de la 100 de lei pe lună, dar crește la 500, 1000, pentru că la noi este puternic subvenționat. Insulina însă, peste 1500 de lei pe lună, pe viață, plus complicațiile, boli cardiovasculare, insuficiență renală, pierderea vederii, amputări, toate sunt complicații documentate ale diabetului netratat. Le vedem în familiile noastre extinse. Comparat cu asta, chestia asta e ca să nu ajungi acolo. Mie mi se pare ieftin prin comparație. Dar ca să fie clar, vorbesc despre un produs pentru că eu îl folosesc deja de 3 ani intermitent. Însă am luat legătura cu cei de la CGM Diabet și colaborez cu ei pentru acest material. Dar textul îmi aparține complet. Nu mi-au cerut decât să vă explic clar cum se folosește produsul lor corect. Atât. Iar dacă faci alegerea, fă-o informat și insist, discută cu medicul tău înainte, mai ales dacă iei medicamente care influențează glicemia, că după aceea nu o să știi de ce nu-ți ies bine cifrele. Încă o dată, eu nu sunt medic, sunt doar un jurnalist care testează lucruri inclusiv pe pielea lui și apoi îți spune ce a găsit. Dar întrebarea mea pentru tine este, ai purtat vreodată un senzor de glicemie? Ce a schimbat pentru tine? Păi hai să aflăm de la Alina. Hai să primim cu un pic de încurajare pe colega noastră, pe Alina, care s-a oferit cobai pentru testul nostru. Bună! Bine ai revenit! Bine am venit. A expirat senzorul, nu? Da. Mai punem unul? Mai vrei? punem. Da? A făcut foarte urât când a expirat. Da, exact. A expirat pe timpul nopții și a sunat telefonul destul de nasol să mă anunțe că e posibil să fie un pericol. Tu de ce te-ai oferit cobai în experimentul nostru de Mi-am azi? dorit, nu m-am oferit. De ce? Hai așa. Pentru că am probleme cu rezistența la insulină de câțiva ani și am vrut să înțeleg mai bine cum reacționează corpul meu la lucrurile pe care le mănânc. Cred că suntem foarte mulți care avem rezistență la insulină, că și eu cred că am. Da, suntem mulți. Suntem mulți. Și sunt mulți care nu știu. Da. Și eu am fost mult timp fără să știu. Ce ai aflat în 10 zile? Am aflat că toate lucrurile pe care le-ai menționat anterior sunt corecte. Faptul că mănânci fibre înainte de masă ajută, faptul că te plimbi după masă ajută, antrenamentele cu greutăți ajută, dar am aflat lucrurile pe care corpul meu le poate procesa cu o cantitate normală de insulină, și am aflat lucrurile la care corpul meu nu reacționează simpatic. Tu ai ținut și jurnal. Da. Foarte serios a fost, Alina. Foarte S-a luat în serios. Facem o înregistrare de ecran? Mi-arăți? Facem. Hai să pornim. Uitați-vă aici cât de bine arată jurnalul Alinei. E cât se poate de complet. Ideea e următoarea. Glicemia mea de dimineață e undeva între 90 și 100, 100 și un pic. La toate analizele pe care le-am făcut recent a fost sub 90. Mult sub 90. La laboratoriu am ieșit într-o zonă foarte sigură, dar real glicemia mea în momentul în care mă trezesc e un pic mai mare. Ce ziceam mai devreme? De când te trezești până ajungi în laborator și îți bagă acum în venă, durează. Corect. Trece niște timp. Acum, nu știu, uite-te și zice ți se pare... Alege tu. Ce ți s-a părut ție interesant din tot ce ai aflat din obiceiurile tale alimentare, din măsurători? Uite, hai să luăm o zi. Alege tu. E o zi de muncă asta, cred. O zi lucrătoare.
Glicemia de dimineață 103, trezitul meu înseamnă ora 6:20. Dacă dai, mi se pare că arată și graficul, să le arătăm oamenilor, nu? Da, dar la glicemia de dimineață Nu. e singura valoare. După care, odată ajunsă la birou, am avut prima masă, un shake proteic care a pornit de la glicemia 89 și 2 ore mai târziu s-a așezat la glicemie 86. Deci treaba asta cu proteinele se confirmă. Bași proteină, nu crește glicemia. Depinde cât zahăr are proteina respectivă. Că avem și în proteine zahăr. Și devine tot mai greu să găsești proteine fără zahăr. Exact. După care am avut la 12:25 am avut semințe de chia cu iaurt, cu proteină și cu muesli, Musli. care a avut ciocolată și are Pam, pam. zahăr. Dar am plecat de la o glicemie 89 și m-am stabilizat la 109. De ce? Pentru că iaurtul a fost iaurt cu grăsime, a fost un iaurt grecesc și cred că și semințele de chia au făcut o mare parte Deci, din practic, treabă. pe tine te-au ridicat fructele din muesli, ciocolata și, efectiv, ovăzul, cred că, din muesli și după care au venit și au compensat celelalte. Da, dar cantitatea de muesli a fost Generoasă. pe sărăcie. A Foarte pe sărăcie. Adică o mânuță, cum zice O Lorena. mânuță. Da. După care am avut, o oră mai târziu, 3 mandarine. 3 mandarine. Astea sunt mandarinele? Da. Ce tare! Deci ai ridicat zahărul și după care a venit insulina și a ras din zahărul ăla progresiv. Da, și a scăzut de la 117 cât aveam înainte să mănânc la 86. Deci la 2 ore după masă. Cu 3 mandarine poți să scazi glicemia forțând insulina să intre în sistem. Dar nu e cazul să recomandăm asta. Știu, da, uite, ăsta e un efect secundar. Pentru că eu pățesc o chestie de genul ăsta, uneori noaptea îmi scade glicemia pentru că îmi scoate tot zahărul care a mai rămas, tot glicogenul. Anyway, mai arătăm de la tine. Mai am la 16:50 o felie de pâine, care nu a fost albă, e pâine integrală cu semințe, cu brânză topită, un ardei și în loc de mezel, un mezel mai curat pe care l-am găsit în supermarket, se numește babic. Și de la ce a crescut? De la felia de pâine. Logic. Deci pâine, dar ar fi putut, dacă mâncai doar pâine, să fi fost mult mai sus. Le-a compensat celelalte. Da, dar cifrele mele sunt plecare de la 81 și sfârșit la 94. Hai că ești foarte bine. E un vârf, dar asta nu e sub nicio formă un vârf îngrijorător, Da. din ce am înțeles. Așa e. După care seara, Arată un exces, arată ceva unde ți-ai făcut de cap. păi paste cu creveți. Dar am mâncat niște semințe de dovleac înainte. Ideea e următoarea. Eu mi-am asezonat acest experiment cu un AI care a primit de la mine toate informațiile despre ce mănânc, la ce oră, cât sport fac, cât timp dorm și așa mai departe. Și l-am întrebat la fiecare masă, i-am zis, uite, vreau să mănânc asta, spune-mi cum pot îmbunătăți. Și mi-a recomandat să mănânc niște semințe, niște nuci, niște alune. O sursă de grăsime. O sursă de grăsime înainte de orice masă bogată în carbohidrați. Și a funcționat? Da. Yeah. Creștere de la 84 la 139. 139 e mare, dar sunt convinsă că putea fi mult mai dezastruos de atât. Bineînțeles. După aceea a mai fost un pic mai sus, după care a coborât. Văd aici pe grafic. Da, graficul vine prestabilit la mine, cel puțin, a fost cu măsurarea glicemiei la 3 ore după masă. Dar la mine, la majoritatea meselor, deja e foarte stabilă după 3 ore, așa că l-am modificat eu. Ok. Foarte interesant. N-am mari dezastre. Ți-ai schimbat ceva din stilul de viață după astea 10 zile? Da. Serios? Da, serios. Aveam o cădere de glicemie după amiaza între ora 16 și 17. O cădere de glicemie care însemna ceață mentală, cum îi zicem noi, brain fog, o stare de moleșeală combinată cu tremur în corp și introducând masa asta bogată în grăsimi, e mult mai bine. Confirm. La mine pe la 2-3 așa. Mai sună. Vă vi se întâmplă? După vârstă. Am crezut că e oboseală până acum. De multe ori credem că este oboseala, de fapt s-ar putea să fie glicemia. Da, Foarte interesant. Mulțumesc. cu drag. Eu mulțumesc. Ca să-ți faci o idee, Mi-arăți? ce m-a surprins azi dimineață? Da, ți arăt. Dă-mi și pe telefonul, că e acolo. Așa. Valorile sunt interesante, că n-am știut la ce să mă aștept. Am avut niște căderi aseară, azi dimineață. Deci bine. Da, să zic că sunt foarte bine. Am consumat normal. Azi am mâncat și gluten, că de obicei nu mănânc.
Ok. Faci Și am teste. mâncat, Da, scuze. Bine, a fost de nevoie, că dimineața n-am apucat să mănânc, eu de obicei fac un mic dejun de proteic foarte sănătos. Ouă și carne, nu proteină, dar am avut niște scăderi și niște creșteri. Ce am observat, în schimb, este că îmi scade foarte greu. De la momentul la care mănânc, durează ore constant, pentru că m-am obișnuit să mănânc de 2 ori pe zi. Și nu mai mi-aglomerez stomacul. Am câte un mic snack, o chestie de genul ăla, dar nimic dulce. Și de ce crezi că se întâmplă așa? Pentru că cred că am învățat organismul să-și regleze glicemia destul de corect. Acum nu pot să fac o părere, acum doar efectiv sunt niște opinii nefondate. Trebuie să treacă 10 zile ca să măcar să văd ceva. Avantajul este că poți să exporți după aceea toate rapoartele astea, să te duci cu ele la un diabetolog dacă vrei sau un medic de familie să ți le mai evalueze. Exact. Doar că m-am gândit ieri că teama mea de a afla dacă am ceva, deși după analizele de anul trecut mi s-a zis că sunt în zona de prediabetic, pentru că aveam niște valori crescute. Într-adevăr, am zis eu, las că am făcut analizele în momentul inoportun, că am avut un chef cu 2 serii înainte și știi cum e, n-a ieșit tot și s-a văzut. Teama respectivă de a afla ceva a depășit, adică a fost depășită de teama de a avea ceva fără să știu. De foarte multe ori nu vrem să știm. Exact, nu vrem să știm. Și mi-am dat seama de treaba asta și am zis că la George, că m-a întrebat dacă vrea să-mi pună ordine de asta, am zis da. Pentru că am zis, mai bine știu. Că dacă știu, pot să previn. De acord. Deci, asta mi se pare o concluzie foarte bună. E mai bine să știi. E mai bine să știi. Deci, varianta, dacă aveți ocazia să încercați un senzor de genul ăsta, de fapt, dacă aveți ocazia, faceți-vă ocazia, pentru că există multe variante pe care le poți face acasă și nu trebuie să te duci, să zicem, să-ți fie rușine de doctor sau să whatever. Da. Poți să afli de unul singur dacă ai probleme de genul ăsta. Iar ca bărbați, la 40 de ani, care nu prea vorbesc cu multă lume, în general, e bine să te mai cauți pe aici, pe acolo. Cu siguranță. Mai ales la partea asta. Ce mă bucură pe mine este că pe durata Curiosity, că ne tragem asta după Curiosity, ți-a scăzut un pic glicemia, deci te-ai mai relaxat. Da, mi-a scăzut mult. Am avut un spike de 140 și ceva la început, și pe bază de stres și pe bază de gluten, dar ea scade constant timp de 4-5 ore. La următoarea mâncare nu sare de valoarea normală de 130, 130 și un pic și după aia iar se duce constant către 100 timp de 4, 5, 6 ore. Okay. Dacă aș fi mâncat constant în ultimele săptămâni de 3 ori sau de 4 ori pe zi, cum se întâmplă de obicei, în general, snack-uri și chestii genul ăsta, probabil aș fi avut spike-uri mai ridicate. Așa e constant pentru că mănânc de 2 ori pe zi și mănânc multă proteină și foarte puțin carbs. Și de când ne-am apucat noi de filmare, s-a încălzit și senzorul meu, i-a luat vreo 25-28 de minute, maxim 30 de minute, ia până când vin primele măsurători și cam așa arată aplicația mea. Aici am, spre exemplu, în momentul acesta măsurătoare este la 107 mg pe litru, în condițiile în care eu nu am mai mâncat de cam mult timp. Am mâncat ultima oară acum 5 ore. Și ea se pune o problemă pentru că m-a luat cu treabă, dar de ce am glicemia la 107? Pentru că sunt cu cortizolul în momentul ăsta și pe adrenalină, pentru că filmez. Și când filmez, mă consum un pic mai mult. O să vedem că după aceea o să mai scadă. Am însă niște statistici generale și mă pot lăuda că 91% din timp sunt în range, dar după ce v-am spus că am fost prediabetic acum vreo 2 ani și ceva, acum am momente când glicemia mea este prea jos. Pe parcursul duratei mele de măsurătoare, am descoperit că trebuie să introduc un pic mai mulți carbohidrați. Un pic de carbohidrați în plus seara, mai ales în zilele cu antrenament. Mușchii, ca să se refacă, au nevoie de carbohidrați. Din nou, vă spun ce am aflat de la oameni mai deștepți. Eu nu sunt specialist în chestia asta, învăț pur și simplu de la alții și folosesc și eu ocazional pe aici pe acolo și un pic de inteligență artificială, lucru pe care nu te încurajez neapărat să-l faci. Insist pentru a discuta cu un medic, dar nu avem toți diabetolog la discreție pe telefon și nu putem să deranjăm doctorii și ăștia care suntem aparent sănătoși. Cam așa arată însă, range-ul meu este între 70 și 180 și am măsurători pe perioadă destul de lungă, însă ce vă mai recomand? În interiorul aplicației poți să legi datele inclusiv la aplicația Apple Health și eu mi le-am sincronizat în aplicația nativă, spre exemplu, de pe un iPhone. Și aici în Health am istoric pentru glucoză și pot să-mi văd range-urile. Într-o grafică destul de frumoasă, cei de la Dexcom, pe lângă aplicația lor,
Au și o aplicație numită Clarity, prin care pot da acces medicilor, în cazul pacienților să-i poată monitoriza de la distanță. Dar uite, cam așa arată graficele mele și uite, vezi, range-ul ăsta de 48 de pe 28 aprilie, nu este bine să ajung chiar atât de jos. Asta este un semn încă o dată că m-am dus un pic în extrema cealaltă și trebuie să echilibrez. Și așa arată și pe o săptămână și pe ultima lună. 183, acest vârf a fost ocazional, a fost pentru o perioadă foarte scurtă, după care a coborât, dar altă dată aș fi stat destul de mult acolo sus și așa am aflat. Cam așa arată niște date pe care le-am obținut. Mai există aplicații de urmărire a glucozei, dar cu siguranță cei care urmăresc lucrurile astea știu foarte bine, atunci când trebuie să monitorizezi glicemia, chiar trebuie să folosești un produs de calitate și un dispozitiv cât se poate de sigur. Uite, vezi ce ziceam? Datele sunt vărsate din 5 în 5 minute și de acum sunt forever în profilul meu de Apple Health și aici trebuie să am încredere că Apple chiar îmi ține datele safe cum mi-a promis. Uite, vezi ce ziceam? Unde scade. În timpul zilei totul este bine, dar dimineața, uite, vezi, am aici niște intervale. Fix pe la 5, pe la 4 un pic și pe la 2. Nu e rău. Știu că am zis prea multe disclaimere, dar mai insist încă o dată. Ce ai văzut aici nu este un sfat medical, nu sunt specialist, nu sunt doctor și te încurajez să vorbești cu medicul tău despre orice problemă de sănătate. Este doar experiența mea cu o tehnologie care în sfârșit este disponibilă pentru oricine, chiar și dacă nu ai diabet. Astăzi am vorbit așadar despre acest produs de la Dexcom One, furnizat de cei de la CGM Diabet. Însă data viitoare aș vrea să-ți arăt un alt device pe care l-am testat în ultima perioadă în această mini-serie de sănătate, limitată, nu mă fac guru de health, nu mă fac YouTuber de sănătate, dar îți arăt exact chestiile pe care eu le-am folosit în ultimii ani, care sper eu să-ți dea inspirație sau să te ajute în călătoria ta de longevitate. Dacă și tu vrei să ajungi ca mine spre 100 de ani pe picioare, dă un like, un share și un subscribe și ne vedem la următorul. Numai bine!